Vreau să vă spun că în timp ce noi dezbatem lucrurile astea oribile la televizor despre cum suntem jefuiți în propria țară, românul simte în timpul acestei emisiuni mergând la magazin, luându-și o pâine, luându-și ceva. Știe că prețul de astăzi e mai mare decât cel de ieri. Și cel de ieri a fost mai mare decât cel de alaltă ieri. Simte la factură. Cu durere în suflet trebuie să recunosc că ce spune profesorul Ilie Șerbănescu este foarte corect. Suntem deja o colonie, iar această coaliție a fost parte, în ultima perioadă, de a ne aduce în această direcție. Dacă înainte credeam că sunt doar incompetenți, această coaliție de guvernare, m-am înșelat. Nu sunt incompetenți. Iau sarcini să fac. Inclusiv punctajul ăsta cu reglementare și certurile într-o este pe un punctaj. Este praf în ochii opinii publice. Vor continua cu toate emisiunile noastre și cu toate dezvăluirile, cum a fost ultima cu Ghilezan, cu locomotivele. Nici un cuvânt n-a spus, nici Ministerul Transporturilor, nici Guvernul, nici nimeni. Colegul nostru Ghilezan, care a pus întrebări publice în România Liberă, a făcut feuilleton de 5 numere, n-au răspuns la nimic, nu-ți răspund nici ție la telefon, cum nu răspund nici Realității TV, cu noi în seara asta, directorul CFR nu răspund jurnaliștilor pe care îi trimiteți la guvern, la conțe de presă, că nu se mai ține doar o declarație de presă, nu răspund la întrebările care le puneți, care vin din partea sindicatelor, patronatelor și voi, presa, vocea poporului, o puneți guvernul, nu răspund la nimeni, ei nu răspund la sindicate, patronate care fac manifestații în fața guvernului, pentru că au o altă agendă. Agenda lor este asta. Vor da și Hidro, și Salromul, și tot, și portul, totul este pe un grafic pe care îl au. Nu le pasă ce spunea Anca Alexandrescu și ce zic jurnaliștii din platou, ce urlă sindicatele și patronatele în piață, nu le pasă de meeting-ul făcut de pensionari, nu le pasă de absolut nimic. Nu trebuie să le pese ce spun eu sau ce spunem noi aici. Coaliția asta vine în suplimentare. Și de ce se întâmplă în țara asta. Ascultă-mă cu atenție. Și coaliția asta vine în suplimentare cu un pachet de legi pe lângă ce a zis Zetea, că astea sunt un sfert din punctajul pe care l-am lansat noi cei de la APP, dar cu niște reglementări, adică legate de resurse, de care ei nu vorbesc treaba asta. Pentru că când ai resursele, ce să mai reglementezi? Noi când am dat ordonanța de plafonare, aveam resursele în mână, ce spunea Dorin, erau la noi. Știam exact cât produce România, cât gaz avem, cât petrol al nostru, pe companiile noastre de stat. Și noi dădeam utilizorul casnic, adică nouă celor din platou și micului producător român, ca să aibă, să-și facă niște lucruri competitiv cu piața internațională din ale noastre. Noi așa era reglarea. Și atunci mai să vii tu concurența când noi aveam aici tot și făcusem un preț. Te raportai la asta. S-au făcut investiții în zona asta tocmai pentru că aveam prețul ăsta reglementat. Dar după ce tu coaliție liberalizezi la comandă externă, cum să mai vii să mă minți pe mine că mai reglementezi? Ce să mai reglementezi? Când ai dat prin legea offshore și resursele țării, când ați dat tot, absolut tot, fiecare zi este o lege aprobată în Parlament, culmea, Anca, în unanimitate. Asta tot îți spun în fiecare emisiune. Parlamentarii și toate culorile politice nici măcar n-au bunul simț să-i sune părinții, familia, să le spună, bă, mi-a pus conducerea de partid să votez prostia asta, o votez că vă fac rău vouă. Măcar să-i asculte pe aia dacă nu propriul electorat. În unanimitate toate aceste aberații. De acord cu tine, da? Codrin, dar vreau să-ți amintesc, cu asta închid că este foarte parte din teoria mea. În momentul când ești într-o situație dificilă ca țară, primul lucru pe care îl faci, cum l-am făcut noi pe vremuri, a fost să scadem, pot să spun, vizibil, să anulăm taxe și impozite, să le scadem. 1% micro-întreprinderi, să făcuse 530.000. Aia 1% de la 530.000 să adunau bani, plus TVA-ul că îl raportau. Toate subvențiile care am dat pe agricultură, pe toate lucrurile astea care s-au făcut bune și pe care le-au anulat această coaliție, cu ură pentru tot ce înseamnă lege românească, ne-a dus în falimentul ăsta. Domnul Zetea, la fel ca și cei din PSD și ca cei din PNL, nu răspund la rândul lor, fiind parte din coaliție, la întrebări pe care le-a spus voi presa și le pune poporul român. Unde sunt, mă, banii care ați împrumutat în cele 3 tranșe, odată 55,5 miliarde? Unde sunt? Că spuneți că nu aveți bani de nimic. Cum să vindeți vorba ta? Ceea ce vinzi acum companiile astea la un loc, unele care produc, nici n-acoperă gaura făcută. Noi astăzi avem 50,02 datorie publică, suntem terminați. Din momentul ăsta, orice împrumut este gigant ca rată, ca dobândă. Degeaba pui tu coaliție taxe și impozite și mărești accize la populația și la românii tăi în plus, că nu o să aibă oamenii bani, nu o să mai plătească. Deja toată piața vorbește bancară că nu mai plătește lumea ratele, este disperare. La 8,02 cât e acum roborul, nu până la 10. Nu mai are lumea bani de medicamente, de alimente, nu mai au bătrâni să-și plătească utilitățile în casă și tu ai amenit să crea apartamentele. Asta e politica ta socială?
și vii cu vrăjeli că plafonați, ce să mai plafonați, bă, că n-ați dat tot. Ați schimbat și legea ușor, ați dat resursele țării, ați dat absolut tot lor. Da.